Băi, băieți, Nica peșteri a început să scadă. Planeta apa până la chiatra așa. O mai scăzut vreo 15 cm. Dar totuși nu trage, omule, nu trage. E tulburi, scade, nu vrea să tragă, nu-și la boabe, nu-și la râmă, nu-și la nic. Oare căldurile este prea mari. De nu trage, nu pot să-mi dau seama. Ce vrea, ce nu știu ce. Așa că băieți, la prut nu se face nica cam deodată, dar pe la japcă, la ceva, la spină, la ceva, nu vrea. Păi nu-i chiar așa de tulburi ca să zici prutul ca să nu tragă, dar nu vrea deloc. Cu câteva zile la rând am prins, înainte de a crește, 3-4 bucăți la 1 kg și ceva. Caras, crap, am prins. Acum nica, omul. Ce așteaptă? Ploaie. Nu vrea. Auzi băieți, ce frumos e pe prut. Ei, acolo la pești, stai. Te mai bine cât în țară, leacă, dar n-are nică, strieși. Da. Nu vrea deloc. Nu-și la aruncătoare, nic. Ora 6 și nu vrea deloc. Nici o tarpetă nu vrea. Hai când auzi pe alții, rup la ten, rup tenul la prut, la grăunț. Ce să ruche? Ruchi unița stând degeaba. Nic nu vrea. Locul bun, e atâncă așa. Nu vrea. Au băieți, au-te prutul, ce frumos e băieți. E și cald într-adevăr. Țânțarii te rup în două. Sparg. Haide băi, bagă o dată puternic. Rexu! Bine, seara ne-a venit numai un câine cu mine și alți doi nu știu. Așa că, oameni buni, am să vă arăt când am să prind pești. Dați și voi un like acolo, o distribuire. Unde ești? Eu tapet. Stai acolo, nu? Bine, mă. Numai bine.